Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii martie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în rac. Încep cu partea de tranzite astrologice în prima parte, ulterior vedem ce ne vor spune cărțile de oracol, cele de tarot, dar și talismanele. Luna martie este una destul de încărcată la nivel energetic, iar pentru voi toată această energie va fi direcționată pe zona carierei, pe zona menirii voastre aici pe pământ. Imaginea publică, profesia voastră. Tranzitele vor fi precum urmează. Venus în retrogradare în Berbec pe casa a 10-a. Mercur în Berbec pe casa a 10-a. La jumătatea lunii va retrograda și el. Vom avea soarele în Berbec, tot aici, pe casa a 10-a. O eclipsă de soare, tot în Berbec, tot pe casa a 10-a. Aceasta va fi o lună nouă. Și ingresul lui Neptun tot în Berbec pentru o lungă perioadă de timp. Casa aceasta a carierei vă arată vouă un nou început. Noi inițiative sau noi direcții în această viață. Pentru unii pot fi schimbări de statut, pentru unii pot fi schimbări de nume la propriu, adică poate fi o căsătorie care vă schimbă imaginea publică, statutul, numele și renumele vostru în societate. Aceasta este casa care reprezintă și guvernul și societatea și tot ceea ce se întâmplă în lume cu autoritățile din viața voastră sau cu voi ca o autoritate. Veți putea face pași mari către un viitor mai bun sau se schimbă direcția la 180 de grade pentru voi. Pentru unii poate veni cu antreprenoriat, pentru unii poate veni cu o decizie de pensionare sau de retragere din câmpul muncii, iar pentru alții dintre voi cu o promovare. În tot cazul, energia berbecului, fiind energie cardinală ca și a voastră, vă îndrumă să nu stați prea mult pe gânduri. Ideea este că trebuie să evaluați totuși acțiunile înainte de a le implementa, pentru că Mercur va retrograda și posibil să vă simțiți pe de o parte obosiți, pe de altă parte ușor confuzi din cauza influenței neptuniene, dar și impulsivi pe alocuri. Să fiți precauți pentru a putea lua cele mai bune decizii. Este o ocazie unică în această viață să faceți ceva mai mult decât ceea ce credeți voi, pentru că eclipsele vin cu un sens al predestinării și aduc de la sine o frecvență a urgenței. Simțiți că vă cheamă o direcție anume. Luați-vă intuiția îndeaproape și fiți foarte vigilenți în mesajele pe care vi le transmite. Vom avea și o eclipsă de lună, o lună plină în Fecioară, care pentru voi activează casa comunicării și a mentalității. Zona unde regăsim comunitatea noastră, familia extinsă, cartierul, vecinii, cursurile pe care le puteți face, gândurile voastre, cum comunicați, dar și drumurile pe distanțe scurte. O lună plină vine cu finalitate. Asta înseamnă că unii dintre voi puteți absolvi niște cursuri, puteți face rapid niște cursuri sau să luați niște decizii de îmbunătățire la nivel de plan personal, de dezvoltare personală. Pentru alții dintre voi este ca și când, prin arhetipul acesta al Fecioarei, reușiți, începând cu această lună martie, să vă organizați mai bine. Să scoateți din cufărul vostru de valori toate acele abilități pe care le-ați dobândit pe parcursul vieții pentru a le implementa acum. Este un fel de conștientizare că aveți deja experiență să faceți anumite locuri, mai ales pe zona de carieră, pentru a putea implementa toate acestea cu succes. O lună de succes pentru rac, voi le aveți pe Marte în rac, pe casa întâi, îi ajută să avansați, dar în funcție de experiența din trecut și de lecțiile învățate, dar și de acele lucruri pe care le-ați făcut bine. Binele făcut până acum va genera și mai mult bine. Știți cum se spune? Binele bine atrage. Neptun va aduce o putere foarte magnetică, foarte hipnotizantă, să atrageți ușor lucrurile pe care le doriți pe zona carierei. Este un început și este un început magnetic care trebuie cuantificat și cuantificat rapid, în sensul că dacă nu prindeți această ocazie, s-ar putea să fie nevoie să mai așteptați ceva timp până ce lucrurile în viața voastră vor căpăta din nou mai mult sens ca oricând. Voi le aveți pe Pluton, casa 8-a, asta înseamnă banii celorlalți, resurse împărțite cu ceilalți, posibilitatea să achitați niște datorii. Pluton transformă în profunzime lucrurile de care noi ne temem, creează situații pe care noi am dori conștient să le evităm, poate, însă odată conștientizate toate acele frici, să știți că pot fi îndepărtate odată și pentru totdeauna.
Eu vă doresc să aveți o lună martie minunată și să vedem acum ce ne spun și cărțile oracol. Luna, guvernatoarea voastră, cu eclipsele veți simți cu siguranță o puternică influență asupra emoțiilor voastre, dar și subconștientul vostru va lucra îndeaproape pentru a vă ajuta să deveniți conștienți de lucrurile care vă împiedică în buna desfășurare a vieții. Satisfacție emoțională și dezvoltare personală. Este o perioadă în care să vă concentrați pe interiorul vostru, pe ce aveți voi mai bun în voi înșivă, dar și de dat, de împărtășit cu această lume, cu ce contribuiți voi la nivel social. Oamenii vă vor găsi atrăgători de încredere, vă puteți găsi mentori în această perioadă, oameni care să vă ghideze și pe care să vă bazați în implementarea lucrurilor pe care le doriți. Și berbecul, foarte interesant. Uite, eclipsa din berbec, care este o eclipsă a regilor, o poziție absolut fantastică în care vă regăsiți în această perioadă și de care trebuie să beneficiați din plin. Nu lăsați aceste oportunități să treacă pe lângă voi, fie că vorbim despre afaceri, fie că vorbim despre structurarea dinamicii interpersonale, fie că vorbim despre concretizarea unor lucruri care au legătură cu relația voastră. Voi ați fost foarte mult timp sub influența lui Pluton în Capricorn pe zona relațiilor, însă în această perioadă sunteți chemați la apel. De ce spun că este un fel de urgență aici? Pentru că în scurt timp, în ceva timp mai exact, va intra pe casa carierei Saturn și vă poate aduce autoritate, vă poate aduce foarte multă structură, dar dacă planul nu este deja gata, dacă lucrurile nu sunt deja clare, s-ar putea să întâmpinați unii dintre voi blocaje. Vreți un nou loc de muncă? Acum începeți să prospectați piața. Vreți o afacere? Acum trasați foarte clar planul. Vreți să schimbați ceva? Acum este momentul să gândiți acele schimbări. Și spațiul care este guvernat de Jupiter care este în Gemeni, în zona casei a 12-a la voi. Sunt cu mintea împrăștiată pretutindeni, am foarte multe planuri și idei, dar nu știu ce să fac mai întâi de toate sau cum să le apuc, cum să le ordonez. Este o foarte bună perioadă, energia este prielnică pentru ca voi să vă ordonați gândurile și să vă faceți planuri, dar concrete, tangibile pentru viitor. Și aici avem o pană și numărul 26. Veți fi ajutați din planul acesta eteric să simțiți mai bine realitățile subtile și să descărcați corect informația potrivită pentru evoluția voastră. Lucrurile îți vor merge mai ușor decât te aștepți tu. Indiferent despre ce zonă vorbim, despre relații, despre partea financiară, despre sănătate. Este o lună pentru putere pentru voi, să știți. O lună pentru putere. Putere personală, putere financiară, putere să faceți ceea ce vă doriți sau ceea ce v-ați propus, putere la nivel de corp fizic. Ia uite, la nivel de relații este pentru unii dintre voi o finalitate sau o decizie foarte importantă pe care o luați, o conștientizare foarte puternică pentru alții dintre voi. Nu este ca și când se întâmplă ceva ce nu v-ați fi așteptat deja. Acest tip de energie indică următorul lucru. La aceste eclipse care se vor produce, atât cea din Fecioară cât și cea din Berbec, pentru voi lucrurile devin foarte clare. Când vine vorba despre mentalitate, când vine vorba despre autoritate, dacă cineva exercită un fel de autoritate asupra voastră, un fel de forță, de putere, unde și dacă sunteți manipulați de o anumită situație, unde și dacă aveți vreo anume constrângere sau v-ați simți neputincioși, în orice fel de dinamică interpersonală, în orice fel de parteneriat. Pentru unii dintre voi este o posibilitate de împăcare și de împăcare cu un suflet pereche, cu un om pe care să spunem că l-ați îndrăgit mai presus de puterea cuvintelor
omenești. Este o lună în care puteți vedea exact că se întâmplă în viața voastră așa cum vă doriți totul. Este o lună în care se topește ego-ul, este o lună în care vă veți putea simți în largul vostru, alături de oamenii dragi vouă, dar și alături de partenerii voștri de viață. O lună în care vulnerabilitatea voastră va deveni puterea voastră. Pentru cei care sunteți singuri, este o lună în care se închid niște cicluri, pentru că eclipsa de lună se petrece lângă nodul sud karmic, o schimbare a mentalității, o ancorare a frecvenței acceptării și recunoștinței, o ancorare a frecvenței prieteniei, a înțelepciunii, a egalității, a umanității și a compasiunii vă poate aduce un partener, așa cum aveți voi nevoie în această viață, și energia dintre voi va fi ușoară, va fi ca și când vă cunoașteți dintotdeauna, sau posibil să fie cineva, o persoană pe care ați mai întâlnit-o în această viață, dar cu care nu ați avut încă ocazia să intrați într-un parteneriat. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, potențialul este acela de a trece la următorul nivel, de a fi și mai bine, de a vă dezvolta și mai armonios și mai frumos împreună, iar pentru alții dintre voi este un moment în care puteți spune stop joc, pentru că aveți capacitatea aceasta de a face lucrurile să funcționeze și cum vă doriți voi, în sensul că prindeți curaj să vă schimbați viața, vă dați seama că puteți fi pe propriile voastre picioare fără a fi într-o relație de codependență. Foarte importantă această lună pentru toată lumea. Sigur că rezultate clare și concrete se pot vedea pe parcursul acestei veri, în jurul datei voastre de naștere, până în luna septembrie. Din nou judecata. O revenire asupra unor lucruri, o revenire asupra percepției voastre despre relație, posibilitatea să vă ușurați viața de cuplu și de familie, posibilitatea să faceți niște achiziții în cazul în care vă doriți acest lucru pentru familia voastră, posibilitatea să aveți grijă de familia voastră, să vă întregiți familia, poate fi chiar și o sarcină pentru unii dintre voi dacă se aplică acest lucru, și posibilitatea să vă împăcați cu cineva pentru că se diminuează orgoliul fiecăruia dintre voi. 7 de cupe vine cu alegeri, cu ideea că tu îți faci singur soarta și destinul. Va fi în mâinile tale o decizie importantă pe parcursul acestei luni către ce înaintezi. 8 de bâte aduce acțiune în zona de relații, aduce concluzii, aduce finalitate, aduce rezolvări ale unor conflicte mai vechi, dar și ale unor frici. Aduce, să spunem, doi oameni față în față care, vulnerabili fiind, își spun ce au pe suflet și primesc la schimb înțelegere și compasiune din partea celuilalt, iar în cazul în care nu se întâmplă acest lucru, deprind din acea acțiune, din acea conversație, din acea situație, curajul de a se autosusține și de a merge mai departe. Este o lună foarte spirituală, să știți. O posibilitate de reîntregire a familiei în cazul în care unul dintre voi este în străinătate. Ce interesant! Ancorezi, îți găsești locul de la apă, de la emoție pe pământ, de la lucruri care au fluctuat și care poate te-au ținut în suspans la lucruri concrete. Îți găsești locul, armonia, spațiul să te desfășori liber și să fii acceptat așa cum ești tu. Și tu, uite, acceptare, să-l accepti pe cel de lângă tine așa cum este el. Sau poate unii dintre voi nu mai acceptați niște compromisuri, niște situații dureroase și acum aveți această posibilitate să vă desprindeți cu demnitate dintr-o situație stresantă sau dureroasă. O lună care aduce claritate, indiferent de situația pe care o traversați în zona relațiilor, și va fi mai ușor decât credeți. Pe zona carierei, wow, ce frumos! Avem berbecul sau împăratul, 5 de cupe și regina de spade.
Asta înseamnă felul următor. Unele lucruri se vor schimba pe zona carierei, în sensul că se încheie niște cicluri, niște perioade care nu v-au favorizat. Pentru că veți avea o sclipire de moment, pentru că poate apărea cineva care vă întinde o mână de ajutor mult așteptată. Este acea șansă despre care am menționat anterior, mult așteptată și foarte benefică vouă. Pot fi aici și situații care se îmbunătățesc la nivel academic în ceea ce privește copiii voștri, în ceea ce îi privește pe ai voștri copii, dacă sunteți părinți. Cineva se maturizează sau lucrurile la nivel profesional pentru voi cresc. Să vedem mai departe ce schimbări pot apărea. Un loc de muncă, după o perioadă lungă de așteptare, tot împăratul, incredibil. Și 5 de spade. Îți revii la nivel financiar după o perioadă, să spunem, de austeritate, de lipsă. Ți se umple cumva golul pentru care te-ai stresat atât de mult timp. Și vei avea o decizie foarte importantă de luat, vei avea de unde alege și decizia ta te poartă cu pași repezi către succes. Este o lună de succes pe zona profesională sau, așa cum am spus, poate fi o căsătorie, poate fi ceva la nivel de imagine publică care se schimbă, se clarifică, ești văzut într-o lumină diferită, ești apreciat. Bani. Schimbări la nivel financiar care aduc succes și prosperitate. La nivel emoțional, regina de monede, regele de spade, îndrăgostiții și înalta preoteasă. Este o perioadă în care îți găsești echilibrul. Atât la nivel mental cât și în viața ta, în rutina ta, îți vei găsi locul, vei găsi timp și pentru tine. Vei găsi spațiu să îți îmbunătățești abilitățile, să citești o carte bună și să te dezvolți. Vei găsi spațiu și puterea în tine, puterea ta personală, poate fi accesată în această perioadă pentru a rezolva niște chestiuni arzătoare, să spunem, niște lucruri care au fost urgente, pentru care te-ai zbătut și te-ai stresat. Pentru alții dintre voi pot ieși niște secrete la suprafață, să știți, ale voastre sau ale cuiva drag vouă, lucruri pe care așteptați de mult timp să le clarificați sau să le discutați cu cineva. Poate unii dintre voi veți afla niște secrete care nu vă privesc și veți fi puși într-o ipostază destul de ciudată, de a păstra tăcerea. Unii dintre voi veți putea discuta cu cineva, așteptați să discutați cu cineva sau cineva așteaptă să vorbească cu voi și până acum a fost foarte confuză situația pentru că neștiind unul ce face celălalt, au existat doar presupuneri, iar acele presupuneri dispar pentru că se clarifică gândurile și părerile voastre. Element de pământ, totul devine concret. O lună foarte practică pentru voi, o lună în care lucrurile se pot debloca. De asemenea, vi se spune să fiți foarte atenți la sănătate, să mâncați, să aveți o rutină foarte bine implementată, foarte riguroasă, pentru că prin disciplină veți obține ceea ce vă doriți. 11 și 11 și flacără geamănă. Flacăra geamănă, din punctul meu de vedere, este omul din tine și spiritul din care ai venit. Pe de o parte, la nivel foarte spiritual, așa, este o aliniere absolut divină și cosmică în viața ta, în această perioadă de care poți beneficia din plin. Și la nivel de sănătate, până la nivel microcelular, te poți regenera, îți poți regenera viața, asta însemnând o altă viață, o schimbare la 180 de grade, o vindecare foarte profundă, până la nivel de țesuturi, de atomi. Lucrurile iau o turnură favorabilă pentru tine și totul prin intenția ta, prin faptul că undeva, cândva ai făcut un bine sau bine ceva.
Pentru alții dintre voi este o lună în care reflectați foarte mult, o lună care vă aduce oportunitatea să vă treziți spiritual, să conștientizați realitățile subtile, o deschidere către aceste realități subtile prin energia lui Neptun. Și fii tu însuți sau însăți. Iar aici vorbim despre vulnerabilitate, sigur că da, și despre acceptare. Despre acceptarea unor lucruri așa cum sunt, pentru că nu se pot schimba, nu depind de voi, și luarea celor mai bune decizii în ceea ce privește lucrurile asupra cărora puteți interveni. Atenție la stomac, atenție la microbiom. Atât. Trebuie să aveți o dietă foarte, foarte sănătoasă pentru a fi foarte ancorați. Încercați să mâncați în această perioadă rădăcinoase, pentru că vă vor fi benefice, sigur, dacă nu aveți diverse alergii, care și acestea au anumite cauze în spate. Să vedem ce ne spun și talismanele. Pentru aceia dintre voi care ați avut o criză de identitate, se face lumină în povestea voastră de viață, lucrurile se clarifică, veți ști exact ce aveți de făcut. Este o senzație de clar știință care vine din interiorul vostru. Soarele, iubirea necondiționată, o iubire cosmică, o aliniere cosmică între tine și cineva anume, între tine și ceva necunoscut, între tine și ceea ce îți dorești sau între tine și un om drag ție, alături de care poate nu ești sau ești. Avem aici un simbol al câinelui, un om credincios, poate cineva născut în anul câinelui, cineva care te-a trezit la viață. Sau ceva din ceea ce îți dorești se îndeplinește și te trezești la viață, îți recapeți bucuria de a trăi. Contracte foarte bune pe zona de afaceri, contracte pe care te poți baza sau un contract de muncă care îți poate schimba viața pentru că îți îmbunătățește starea materială, un cadou pe care îl primești, o situație care se schimbă la 180 de grade, de la stres la armonie. Atenție și la paraziți intestinali, la ficat gras, atenție la toxinele din corp. O detoxifiere, uite, ar ajuta ficatul să metabolizeze mai ușor. O întâlnire de grad 0, o întâlnire predestinată, ori cunoașteți pe cineva, unii dintre voi, ori vi se întâmplă niște lucruri cumva magic, fără ca voi să înțelegeți ce se întâmplă în viața voastră, foarte multe sincronicități care au un sens și veți înțelege la momentul potrivit de ce s-au întâmplat lucrurile așa. O clepsidră a timpului. Unii dintre voi trebuie neapărat să vă odihniți mai mult sau să fiți atenți la calitatea somnului vostru, pentru că s-ar putea să nu vă odihniți îndeajuns sau să aveți ceva provocări cu insomniile. Aveți nevoie de recuperare sau recuperați ceva foarte valoros pentru voi, indiferent ce este acest ceva, poate fi și cineva. Stare de abundență. După o perioadă de timp, revine abundența în viața voastră. Și aici avem inițiala M. Poate fi un om drag vouă, poate fi o capitală a lumii, mi-a venit în minte Madridul. Pentru alții dintre voi poate fi mama, pentru că avem luna, sau subconștientul și emoțiile noastre, care în acest moment sunt în atenția noastră pentru ca noi să depășim fricile. Micro și macro, dualitatea în care trăim și capacitatea noastră de a discerne ce este potrivit pentru noi și ce nu. Cei care ați fost pe minus, acum lucrurile se schimbă. Mult minus egal plus. Minus cu minus ne dau plus. Vă doresc să aveți o lună minunată, energia este foarte bună, foarte armonioasă și liniștitoare, să beneficiați din plin de ea. Să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!